Salutare oameni buni și bine v-am găsit la un nou episod pe canal. Astăzi vă voi prezenta noul Toyota Camry 2023 care vine cu body kit, dacă vine să credeți. Chiar eram curios dacă o să aibă tuning mașina asta, pentru că nu prea știu Camry-uri tunate, să zic așa. Dar a versiunea asta de tuning cu șuruburi expuse. Și avem și un portbagaj stil Toyota Supra, pentru că, de ce nu? Pare o să fie pentru drift. Momentan am făcut-o de circuit, slick-uri, suspensie race, diferenția race, motor stock. Încă nu am făcut de engine swap, avem și opțiuni de engine swap. Vom face și engine swap, dar înainte de asta hai să facem un test de viteză să vedem la cât se ducem. Deci asta este mașinuța care puteți să o farmați la eveniment aici. Dacă faceți cele 20 de puncte, primiți Toyota Camry 2023. 1, 2, 3 curse am farmat plus astea 4, să zic așa, și obții mașinuța. Interiorul nu e de 2023. A zice că gen bordul ăsta așa un pic rușine, Mitsubishi Evolancer, model de an foarte vechi. Poate mă înșel. De genul ăsta de ceas. Da, mă rog, bordul din nou mi se pare vechi. Nu mi se pare 2023 în niciun context. Restul e ok, să zicem. Bine că ecranul ăla nu e închis și mi-apare un home și că n-am telefonul conectat. Așa. Pe partea de design n-arată rău, dar parcă e făcută mai mult pentru drift decât pentru ce urmează eu să fac. 3, 2, 1 și e all drive în momentul în care jucăm, mașina vine cu taxe în față inițial. Deci motorul stock ajunge la 788 punct și undeva la 820, 845 de Nm maxim. Și după cum vedeți, este un S1 888, deci nu e ceva incredibil cu motorul stock. Decât 7 trepte, că mai mult n-are nevoie. Și după cum puteți observa, treapta 7 este foarte lungă și foarte puturoasă. Deci n-aș putea să o recomand. Partea de control, așa cu all-wheel drive, e ok. Singura chestie bună care mi se pare că au nimerit aici, mi-ar trebui și mai mult aero, mi se pare, pentru circuit cu mașina asta, dar nu-i tunabil. Când îi pui body kit, bara de spate poți să spui și alt model, poți să spui ăla de la Forza, ăla este tunabil, dar asta nu este, evident. Ce vreau să zic? Pentru că motorul e oarecum mai slăbuț, nu dezvoltă peste 1000 de Nm. Îți dă un control foarte bun pentru circuit. Adică îți permite să dai total stânga, să tragi de direcție, să-i dai talpă și cu all-wheel drive-ul ăsta nu pierde tracțiunea, pur și simplu are suficientă tracțiune și suficient control încât e ușor de controlat, ceea ce e foarte bine pentru clasa asta, știi? Dacă ai nevoie să nu mai se întâmple asta cu spatele, ai putea să pui să pui eleronul de la Forza, să-l dai pe maxim și clar rezolvă driftul ăla pe spate. Numai că mă tentează să schimb motorul, nu o să vă mint. Am mai multe opțiuni. Lumea pe aici face driver. Ce mașină e aia? Arată Opel, stopuri într-un fel seamănă și Nissan. Voxa? E... Da. De ce altă chestie? Ciulițenie de mașină. Hai să mergem la tuning să vă arăt. Deci, go to home. Poți să faci și de circuit, poți să faci și de sprint. Eu vreau să fac de drift. Deci, pe spate
ai stocul, care nu e rău, dar vedeți că totuși are accelerație 10, pentru că îl face wheel speed. Și handling-ul că este un pic, nu suficient de mult, dar scuzați, și ăsta în primul rând te crește și la braking, crește și la handling destul de mult și cel stoc care e drept. O să lăsăm așa. Hai să ne uităm la engine swap-uri. Da, hai să văd cum arată fără body kit. Deci asta e body kit-ul per se, deci decât fenders-uri laterale, fără front bumper, fără rear bumper, e ceva destul de minimalist, să zicem. Partea de motor, avem motorul stock de 788 V6. V6 m-am prins eu că ori poți să te interesezi să vezi ce motor e mașina sau poți să deschizi capota la mașină scrie pe ea V6. Bun, 850 Nm cu 788 de cai, după aia avem 8,4 litri V10 care sună greșit. Pe aia 3 litri în 6 turbo. Motorul de supra care ar merge. Acest V12 care scuze dacă Sky ajunge și pe aia mai avem. Deci este 7,2 V8 3 8.4 cel mai mare. Dar asta e 7,7 V12. Deci să ce opțiuni de tuning are chestia asta. Și la ce putere ajunge? Asta mă frământă pe mine, de fapt. Oricum, aș fi mai bun un V12 la 1300. Băi, ești nebun? Sună greșit motorul, clar. Da, na. Vreau să fac ceva. S-a dus în S2 deja, 1307. Mașina destul de ușoară pentru că de mare vine cu pachetul de upgrade la tuning să o faci mai ușoară. Poate 36. Merge și mai mult? Nu, nu mă lasă aerul. Nu? Ma. Da, pentru pe aici. Deci, 436 e mișto. Bine. E aproape 1 pe 1 kg la cai putere și de-aia. Spensii de drift. Aici, de mașina inițială are 8 tonă 800, așa are 8 tonă 500. Și o facem și mai ușoară pentru că o să îi scot tracțiunea all-wheel drive. Care este aici. Facem rear wheel drive. Și ne ducem aici. Punem drift. Am dat off-road. Drift. Mersi. Și cauciucuri. Vedeți? E o tonă 455 cu o tonă 307. Din S2 a devenit S2.933, devine S1, fiți atenți. Facem astea și mai mari. Roțile nu prea-mi plac. Se potrivesc, dar nu culoarea aia. Bun. Ia să vedem. Cât de distractiv e de condus. Și prinde 374 cu spec-ul ăsta de drift. Și aș putea să umblu la cutia să o fac să prinde și mai mult. Wow! Are mult bune întoarce. Sunt prea mulți care pe tracțiune în spate, adică... Mamă, cum țopă acum ăla. Da, mă, nici pe frână nu ține cum trebuie. Discul ăla e atât de mic pe față. Gen, într-un fel e mare, dar gen lățimea lui e mică și e ciudat. Hai să vedem, mergem aici. Deci hai să vedem. Întoarcem.
cred că o să scot un scovul cu ea, după cum se comportă. Singura chestie care încă nu dau seama e cu, greutatea mașinii. Pentru că e puțin ciudat. Deci mai sus de 100 parcă nici n-ai nevoie. Foarte predictibilă. Ceea ce mă surprinde, că de obicei mașina cu atât de multă putere pe cele spate, trebuie să... Bine, și acum, nu o să mint, nu sunt cu accelerația la 60-80%, cu accelerația la 20-30%, adică puteți să vă uitați în partea din dreapta ecranului. Să vedeți că stau sub 60% de obicei în accelerație, decât nu mai accelerez așa în valuri. Aici pe linii drepte. Poate să nu intri cu prea multă viteză ca de obicei în viraj. Mai să zic. Și zona a treia. Nu-i rău. Am făcut și puncte. Dacă design, nu o să vă mint, spatele nu-mi place deloc. Fața e decentă, nu știu, e foarte average, foarte generică fața. N-aș cumpăra așa ceva niciodată, cred. Ca design nu mă atrage personal. Spatele este ceva din filme rele. Mi se pare că are trăsături de la niște branduri rusești, din păcate, partea de spate. Și în general brandurile de mașini sunt urâte cu patimă. Deci chiar designerii ruși. Chiar lăsați-mi în comentarii dacă știți mașini frumoase făcute original în Rusia cu designer ruși. Partea de caroserie, nu mă interesează motor și astea, că motor se importă, se pune altceva, nu prea sunt ceva proprietar făcut în casă de ei. Dar gen, aș vrea să văd și o mașină frumoasă la design în partea celor de la partea celor din Rusia, chiar sunt curios că n-am văzut, adică primul meu contact cu o mașină rusească a fost în București și l-am văzut prima oară Lada. Bă, și erau pătrat ceva, un fel de gele, pardon, nu gele, G-Class, un G-Class, un pătrat, o cutie de chibituri pe roți, îmi zic eu, care multora le place, mie nu-mi place deloc, e ceva apocaliptic pe partea de aerodinamică, nu înțeleg de ce lumea ignoră chestia asta, dar, mă rog. Aparent clasa G-Class multora le place, pe personal nu. Bă, aproape 1 milion de puncte. 196. Nu-i rău. Nu-i rău. Chiar o să recomand mașinuța asta drift. E neașteptat de bună, predictibilă. O să fiu atent la ce vorbesc în loc să fiu atent la ce conduc. Adică când am început să auzit de mașini rusești, eu nu mai am fost atât de tema, deci ca să știți, am făcut așa instinctiv din ochi, e ca și cum mă uit la un video. Adică nu mă concentrez că fac la alte mașini, atât de ușor de făcut drift cu ea. Revenim la discuție, deci acum am frustrat un pic. Pe partea de design ziceam că e și o chestie de gust asta, e ca cu culorile, să zic așa, nu poți să ai așteptări să... Dacă mie îmi place culoarea, nu știu, negru sau roșu sau alb, nu contează, să mă aștept ca oamenii care o să cumpere mie produsul o să aibă același gust ca mine, e total greșită așteptare.
Cam așa și cu designul ăsta la mașini. E imposibil să faci un design universal atractiv pe toată lumea. De-aia e și atâta varietate în piață, adică ai toate brandurile mari, ai și firme mici, ai și firme medii care se luptă să câștige piață, să vândă și mai multe. Hopa! Mi-a dat fade! Ok. Deci pe urcare am reușit să o întorc de spate dintr-o greșeală dubioasă. Interesant. Ok, oricum, hai să plecăm de aici că s-a făcut seara și știu că pe video se vede cam nasol când e seara să mergem în oraș. Facem puțin drift în oraș și finalizăm pentru că v-am plictisit destul cu istoria de mașini și de design. Dar... e un sedan măricel. În realitate cred că o mașină bunicică. Dar în joc n-ar fi opțiune, decât dacă m-ar obliga să joc cu clasa PS1 și poate așa să... Dacă m-ar obliga să joc cu clasa PS1 la drift și să fiu în categoria respectivă, aș alege mașina asta că nu e deloc grea. Wow. Lungimea asta câteodată. Încercam să nu. Acum îmi dau seama în oraș cât de rău se duce din accelerație în lateral, se duce în extremitate, nu poate să ține interiorul. Așa aici la drum nu prea îmi dau seama, știi? Deci pe și de mână mă zic numai accelerație. Vedeți și zic că e puțin diferit. Când vine vorba să iau curva asta, am nevoie de spațiu un pic, că e mașina mare. Uite aici, de exemplu. Adică ce vreau să zic, cred că e puțin dificil de ținut în bandă. Și am aici că care este destul de ușor în afara benzii, dar cu puțin control e ok. Am o treaptă pata plană. Facem punct acolo sus. Ne oprim la 20.000, dacă noi lovim un copac până atunci. Zicem. Bun, și am ajuns la festival. Cam atât pentru episodul de azi, nu vreau să o lălăi. Per total, o mașină decentă pentru drift. Poate fi folosită și la sprint și la circuit, cu un setup corect. Are varietate de motoare, are un body kit meh. Ăsta ar fi vechiul meu. E o opțiune bună pentru clasa S1, S2 dacă vrei să conduci un sedan all-wheel drive și dacă ești fan Toyota, să zicem. Altfel nu văd de ce ai luat ceva. Sunt mai multe opțiuni bune în piață. Dar cu aerodinamica pe maxim și all-wheel drive și slick-uri, pentru clasa ei, mașina asta e foarte competitivă, să zic așa, adică chiar ține pasul cu niște Porsche, cu niște BMW-uri, într-o manieră ciudată. Ceea ce e bine într-un fel. Imaginează să conduci un BMW în 4 GTS și te depășească Toyota Camry. Imaginează cât de satisfăcător e chestia asta. Da. Cam atât pentru video de azi. Sper că mi se pare interesant acest Camry care aparent are suficient de mulți cai să bată Porsche și BMW-uri. Și mi se pare că e hilar. Și ne auzim data următoare cu următoarea mașinuță, un Ford Fiesta 2023. Care cred că va fi un nou mini-campion de raliu, sper eu. Acum rămâne de văzut, depinde ce a băgat la tuning, acolo va fi diferența. Cam atât pentru azi, sper că v-a plăcut acest episod și până data următoare, la revedere! Pa, pa!